Sora Luiza, te-ai hotărât ca să slujești pe Domnul. Cât timp vrei să slujești pe Domnul? Crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău? Crezi că El ți-a spălat toată viața ta de trecută? Până când vrei să slujești pe acest Iisus Hristos cu care astăzi faci legământ? În baza înaintea martorilor văzuți și înaintea martorilor nevăzuți. Și la porunca Domnului Iisus Hristos, te botezi, sora Luminița, în numele Tatălui, a Domnului Iisus Hristos și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa botezului a pășit Marius. Bucuria părinților este cea mai mare, alăturat de bucuria lui când face legământ cu Domnul. Pentru că rugăciunile părinților Domnul le-a ascultat și le ascultă și astăzi. Frate Marius, cuvântul Domnului spune: ferice de cei cu inima curată, căci ei vor vedea pe Dumnezeu. Crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul tău? Crezi că Iisus Hristos ți-a spălat toate păcatele tale? În fața martorilor văzuți și în fața martorilor nevăzuți ai cerului. La porunca Domnului Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Un eveniment, o sărbătoare deosebită la care ați fost martori toți care ați fost aici. Dar cerul a fost martorul suprem. Noi suntem martori pentru o vreme, un timp vremelnic aici, pentru o viață scurtă a celor ce fac legământ cu Domnul. Dar cerul este martor și în vremea noastră, dar este martor și în veșnicii, care va mărturisi înaintea Tatălui, înaintea Domnului Iisus Hristos și a Duhului Sfânt, pentru cei ce au făcut un legământ cu El și vor păstra până la capăt. Pentru aceasta este nevoie și necesar. Noi care suntem în grădina Domnului, de aceste mlădițe, de acești pomi proaspeți, care au fost astăzi zădiți în grădina Domnului și s-au adunat la numărul membrilor bisericii Betel, încă 2 suflete. Noi trebuiește, care suntem unelte în mâna lui Dumnezeu, în mâna grădinarului, noi trebuiește să ne lăsăm prelucrați pentru aceste suflete, pentru acești pomi tineri care au fost astăzi sădiți în grădina Domnului. Și Domnul să folosească uneltele în familiile în care ei sunt, în societate, dar mai mult decât orice în biserica lui, și grădinarul să se ocupe pentru a crește, a-i săpa și a aduce roadă înspre binecuvântarea lui Dumnezeu, bucurându-se de viața veșnică. Amin. Astfel, aș vrea pentru
a dat câteva îndemnuri, ocupăm locurile pe scaun, după ce se va cânta o cântare comună